Așa, hai să vedem dacă este totul ok. Aprindem și laptopul. Vedem dacă a venit notificarea, a venit. Deci suntem pe pasul cel bun. Ia să dăm un pic mai în față trepiedul, mai aproape de noi, ca să ne reglăm poziția. Dacă intră cineva, să-mi spune și mie cum mă văd, cum mă aud, care este situația. Așa, și avem aici chat live. Să scriem și noi. Da. Așteptăm să intre cineva, să salutăm publicul, abonații. M-a luat și transpirațiile, este o căldură la noi de murim. Nicoleta Calută, bună dimineața, familie, bună dimineața și ție, Nicoleta. Haideți să vedem despre ce stăm de vorba astăzi. Astăzi vorbim despre ce vreți voi. Aștept întrebările voastre, nu am niciun subiect anume ca să îl dezbat singur, așa că am nevoie de ajutorul vostru ca să începem un subiect. Să intrăm și aici repede până mai intră câteva persoane. N-am mai intrat de ceva timp pe live, cred că sunt vreo o lună și ceva, 2 luni de zile de când n-am mai intrat. Așa. Ionuț Niculaisa, bună dimineața, se vede bine, am înțeles. Maria Fota, bună dimineața. Salutăm Timișoara și noi, de aici din Italia, transmitem salutări la toată lumea. Așa, intrăm unde suntem aici, canalul tău, și să vedem dacă ne arată și nouă. Dăm aici că suntem live, lăsăm sonul încet. Așa, să vedem și aici mesajele. La noi este duminică, Alina tocmai ce a venit de la muncă. Eu încep să vă spun așa din lucruri ca să până se adună mai mulți oameni aici pe live. Alina abia a venit de la muncă că a fost weekendul care a lucrat. Izabela doar ce s-a trezit și ea. Și ele în momentul de față se pregătesc, că vrem să ieșim și noi din casă și totodată să filmăm și un vlog pentru ziua de miercuri, bineînțeles că nu vrem să rămânem în gaură. Văd că încă lumea nu s-a trezit, la noi este ora 10, în România 11 ar trebui să fie treziți, dar mai așteptăm, nicio problemă. De la mine aveți 2 like-uri și de pe tableta soțului. Știm, întotdeauna știm că ne dați 2 like-uri, vă mulțumim oricum. Și pentru fiecare dimineață mesajele de pe Instagram frumoase, de bună dimineața și poftă bună la cafea și seara și nu mai spun. Vă mulțumim pentru toate. Așa că mai așteptăm să vedem dacă se trezesc. Dacă nu, stăm un sfert de oră, salutăm pe cei ce intră și care au bunăvoință să intre, să vorbească puțin cu noi aici. Voi prin mesaje, noi verbal, și asta este live-ul de duminică. Așa cum spuneam, nu avem niciun subiect, așteptăm întrebările voastre, dacă aveți întrebări pentru noi, pentru, nu știu, curiozități, ceva legat de Italia, legat de diaspora, legat de salarii, legat de multe, legat de viața în general, așa ca să zic. Care n-ați intrat de la început, bine că n-a trecut mult, 5 minuțele cât a trecut, puteți să dați înapoi cât merge și după care ne prindeți din urmă și reveniți. Dar, cum am spus, nu avem un subiect anume. 7 persoane. Se pare că astăzi nu avem succes. Dar mai așteptăm, nu ne grăbim.
Că nu vrem să dăm cu piciorul, că poate cine știe, în 2-3 minuțele se mai trezesc oamenii. Cum spuneam, cald. La noi a început căldurile după ploi și după vremea, iarna care n-a vrut să plece, a început și căldura. Andrei Codriniu Ignat, salut puțin, dar bun. Da, nu e nicio problemă că nu avem noi pretenții sar, dar cât de cât cei care sunt mai vechi așa pe canal și ne vedem mereu în comentarii și așa, da. Cine intră, intră, cine nu, nu. Maria Fotan, sunteți tare dragi, de aceea vă doresc multă sănătate. Mulțumim și vă dorim și noi la fel acelea și gânduri bune tuturor, sănătate, numai bine, bucurii. Lumea la votare, da, bravo, vezi, nu ne-am dat seama, uite, dacă ne dați câte o idee, ne mai aducem și noi aminte. Dacă noi nu suntem în focul ăla al PSD-ului, PNL-ului, bătaia după putere, după voturi, după aia, am uitat-o. Și aici se votează, dar pentru europarlamentari se votează, dar ne-a venit hârtie din aia să ne înscriem pe listele de votare, dar nu ne interesează pe noi așa tare. Așa este, da. Lumea este la votare în România, mai ales pe la țară, care mai dă care. Hai că te duc eu, hai că te fac, să-ți dau un mic, o bere, să mă votez pe mine. Raionii Torz, nu ați mai căutat casă? Să știi că ne-am oprit un pic de la tot ce ați văzut voi ce am căutat, v-am arătat aici pe canal, ne-am oprit un pic de la a căuta pentru că acum vara explodează un pic prețurile, mai ales zona aceea unde căutam noi. Se schimbă prețul caselor pe timpul verii și atunci am stagnat un pic așa. Dar n-am părăsit ideea, nu suntem, să zicem, în abandon, nu abandonăm ideea, dar mai păsuim un pic. Nici nu vrem să ne plimbăm aiurea toată ziua, bună ziua, să cheltui bani, că chestiile astea înseamnă bani cheltuiți. De exemplu, ultimile două care le-am văzut, a fost și foarte departe și era un pic cam costisitor, drumul dus-întors, numai să te duci să te întorci până acolo, depășeai undeva la 100 și ceva de euro doar pe drum, plus ce mâncai tu, plus ce alea. Și sunt bani aruncați, dar și de acasă nu ți le arată nimeni, trebuie să te duci să vezi, dar deocamdată, cum am zis, am luat o pauză cu căutările. Andrei Codrin Ineate, soare la voi, da, a ieșit acum printre picături, a fost un pic de nor dimineață, ieri a fost o ploaie cu un nisip din ăsta saharian, zic ei, cine știe după unde l-a dus și ce l-a dus, că s-au făcut mașinile, zici că au stat în nămol, în Sahara, în pământ, în nisip, așa sunt pline după, dar bine, nu mare ploaie, au venit câteva picături cât să facă de comandă mașinile. Maria Fota, eu am votat la ora 8 dimineață, mama mea! Ați fost foarte punctuală, ca să zic așa, repede ca să scăpați, nu să vă luați de grijă. Cum spuneam, noi n-avem... Am scăpat de euforia asta a votului când se vota în România. Nicoleta Calota, nu știu dacă ai mai vorbit despre asta, dar aș vrea să știu care sunt cheltuielile când, nu se vede aici că... când deții o mașină în Italia, de la înregistrare până la toate și tot ce înseamnă asigurări. Păi, de exemplu, când cumpărați o mașină, nu știu să vă spun la mașină nouă, dar este un cost de înmatriculare, dar vă spun din ceea ce știu eu la mașinile uzate. Când vreți să cumpărați o mașină uzată, contractul de vânzare-cumpărare, trecerea de la un proprietar la altul, se face la o agenție. Sunt agenții din astea private care se ocupă de chestia asta și aici se plătește în funcție de kilovați, de cavali, de cai putere se plătește. De exemplu, la o mașină, ce am plătit eu la mașinile mele, ca să vă faceți o idee, când am luat Opel Insignia care avea 160 de cai,
am plătit actul de vânzare-cumpărare, schimbul de proprietate, 700 de euro, dacă nu greșesc, sau 750, ceva de genul, că sunt vreo 5-6 ani de atunci. După care, când am schimbat, de-am luat Fordul, a fost 590 de euro, 600 de euro, care are 136 de cai. Deci totul se plătește în funcție de cai putere. Asta vorbim de imatriculare. Vă duceți la o agenție, multe agenții vă face direct talonul. Vă duceți cu proprietarul care vă vinde, declarați suma fictiv, că nu plătiți niciun impozit aparte, declarați suma și în funcție de cai puterea ai mașinii de kilovați, vă face taxa. După ce ați plătit taxa, sunt agenții care în același moment, atunci în 5-10 minute, vă dă talonul, libretul se numește aici, și sunteți direct proprietar cu numele dumneavoastră, cu tot. Sunt agenții care durează 2-3 zile, 10 zile, depinde. Dar în general vi-l dă, se face atunci pe loc trecerea de proprietar. Pe moment. Și v-am zis, vă costă în funcție de kilovații mașini. Iar la Lancia, când am luat-o, sunt vreo 3 ani de atunci, are 95 de cai și nu mai știu, vreo în jur de 450 de euro. Ceva de genul ăsta. Deci se plătește în funcție de cai putere. Iar asigurările sunt 14 clase. Are asigurarea aici când începi. Tu când pleci de la 0, practic pleci cu cea mai înaltă clasă și cea mai scumpă. Clasa 14. Tot așa, depinde în funcție de motorizare și de vârsta celui care este înmatriculată mașina. Sunt foarte scumpe la început. Un motor de 2000, dau un exemplu, cred că acum în situația asta 1000 și ceva de euro la început, fără să fie avut vreo asigurare aici în Italia. După care, ușor, din an în an scade clasa, de la 14 anul viitor o să fiți la 13, vă scade de la 1000, să zicem, ajungeți undeva la 900, al doilea an la 12 și tot așa, din an în an clasele vă scad și vă scade și prețul asigurării din an în an, dar depinde să nu aveți accidente între timp, că dacă cumva ați făcut accidente, după aceea vă crește din nou asigurarea. Cam asta e procedura când cumperi o mașină, foarte simplu. Te-ai dus, ai cumpărat-o, dacă o cumperi de la, să zicem, de la o concesionară, se ocupă ei de totul, de acest schimb de proprietate, bineînțeles aceleași costuri, sau dacă o cumpărați de la privat, mergeți cu persoana respectivă la agenție și vă face în aceea zi, primiți talonul cu numele dumneavoastră pe el, sunteți direct proprietar. Nicoleta, noi locuind în Anglia, scoatem din buzunar în jur de 350 de lire doar pentru asigurare lunar și taxa fără consumabile sau benzină, motorină. Victoria, salutare la toți, salutare și ție, Victoria, bună dimineața. Nu sunt atât de exagerate asigurările aici ca și în Anglia, sunt mult mai joase. Bineînțeles că sunt și aici asigurările pentru mașinile cu 250-300 de cai putere, 400 de cai putere, că na, lumea care își permite își ia. Că v-am zis, în funcție de motoare, sunt mai scumpe asigurările, tranzacția asta, schimbul de proprietar, în funcție de cai putere, se plătește. Și aparte de asigurare și înmatricularea asta, mai aveți impozitul pe an, care și ăsta e o porcărie până la urmă, se plătește tot în funcție de cai putere. De exemplu, la Ford, care am 134 de cai putere, plătesc 255 de euro pe an. La Lancia, 95 de cai putere, 180 de euro pe an. Iar la Insignia, care o am avut-o eu și acum i-am vândut-o lui Cosmin, fratelui meu, are 160 de cai putere și impozitul este de 360-350 de euro pe an. Undeva pe acolo. Deci am spus, tranzacția de proprietar se plătește în funcție de cavali,
Impozitul pe an se plătește în funcție de cavale că ai putere, iar asigurarea se face în funcție în capacitatea pentru capacitatea cilindrică și în funcție de vârsta proprietarului și celui care are permis, că bineînțeles dacă îți cumperi mașină trebuie să ai și permis, că altfel nu ai ce face cu ea. Și cam asta este cu mașinile. Ar mai fi varianta să o înmatriculezi, să te duci tu la motorizațiune, cum e la noi la RAR, dar costă mai puțin cu, nu știu, 200-300 de euro, dar faci mai multe drumuri, așa agențiile sunt conectate online cu această instituție motorizațiune și vă fac direct ei. Cam asta e treaba cu matriculatul, cu asigurările. Mai departe, 15 persoane, bună dimineața celor care au intrat aici și nu ne-au salutat. Deocamdată am vorbit cu 4-5 persoane. Magda Popescu, salutare din Ferrara, bună dimineața, salutare Magda. Vica Butaru, bună dimineața, să aveți o zi frumoasă, bună dimineața și vouă, vă doresc o zi frumoasă și plăcută tuturor. Bună dimineața Angela, bună ziua dragi români, bună dimineața Angela și ție, bună dimineața, e 10, da, bună ziua am putea să spun, eu am rămas cu bună dimineața. Așa. Deci, cum spuneam, mare planuri nu avem, ne-am oprit un pic cu căutările pentru că să treacă un pic vara și nebunia asta cu prețurile, că aici pe timp de vară totul se ridică. Le vom continua, cred că în toamnă, sau poate dacă între timp noi mai aruncăm un ochi așa pe aici pe acolo pe internet, dacă între timp apare ceva, vă dați seama că ne băgăm. Din planurile, Izabela a terminat școala generală, clasa 8-a, acum se pregătește pentru examen, care începe săptămâna viitoare, începând de pe 11, 12 și 13 are proba scrisă, după care spre sfârșitul lunii are proba orală. Și cam asta este viața noastră, muncă, puține plimbări, că ținem de bani din cauza situației cu casa, că nu vrem să fim risipitori și după când avem nevoie să nu avem de unde lua, pentru că, cum am mai spus, pentru a cumpăra o a doua casă costurile sunt mari și de-aia nici nu prea ieșim așa, cine știe, nu vedeți la noi multe vloguri cu un conținut, să zic eu, mai diferit, să călătorim, să plecăm, să ne reținem un pic, ca să spun așa. Salutare din Veneto, salutare Angela din Emilia, România. Spune cum vrei, totul e bine. Da. Bună dimineața, bună ziua, nu contează. Se pare că lumea este oamenii sunt la votare. Totuși vreți să vă mai cumpărați o casă. Da, deci rămâne valabil încă, nu am renunțat la idee, dar mai așteptăm, mai căutăm, mai strângem și bani, că aici e marea problemă. Nu e că nu case sunt până la urmă, dar problema marea noastră sunt banii, că... Așa, mai departe, ce mai avem aici? Nicoleta Calută. Pentru următoarea proprietate pe care vreți să o luați, v-ați gândit să vindeți apartamentul vostru sau să mergeți cu amândouă deodată? Nu. Nu vrem să vindem apartamentul, pentru că aici unde stăm este o zonă foarte bună, mă refer din punct de vedere economic. Nu este un oraș mare, sunt 15.000 de locuitori, dar avem, ca să zic așa, la dreapta am Parma la 40 de km, la stânga am Piacenza 20 de km, la nord am Brescia 80, am Milano 80 de km. Bologna 100, adică suntem undeva puși în centru, așa ca să zic, nu chiar foarte aproape de toate orașele astea mari, dar destul de aproape, să zicem. Cremona, 30 de kilometri, Marea este la vreo 100 și ceva de kilometri, dar nu ne interesează atât de tare să fim chiar foarte aproape de mare, dar ne interesează să fim într-o zonă bună
economică, cel puțin cu una dintre case. Și atunci apartamentul nu vrem să-l vindem. De-aia și cea de-a doua casă o căutăm, nu știu, într-o zonă care nu orașe foarte mari sau am dorit cât de cât în general să fie, să zicem, aproape de mare, nu chiar lângă mare, că nu ne permitem, sunt niște prețuri exorbitante, nici nu putem să le luăm în calcul, dar cât de cât acolo un 20 de kilometri, 30 să fie mai aproape de mare și o luăm pentru ideea de a avea ceva cu un pic de curte, o a doua casă unde să te relaxezi în weekend, adică să pleci de la bloc în weekend, să te duci acolo, să stai, să faci un grătar, să pui o floare, să o uzi, să stai o iarbă, să ai activități din astea. Nu ne gândim la să luăm o casă unde să putem să creștem porci, găini, să facem agricultură sau nu știu ce. Pentru că nu poți să te împarți și aici și acolo tot timpul ca să te duci să uzi roșiile, castraveți și așa mai departe. Ne gândim doar pentru viitorul îndelungat, adică la pensie, să avem două case, adică noi să stăm la pensie cât ar fi de mică, să nu mai plătești o chirie sau o rată la timpul ăla, deja că, vedeți, un coleg de-al meu a ieșit la pensie, are 67 de ani, după 20 de ani munciți în Italia, ca șofer, care plățile, adică contributele la stat sunt destul de ok, după 20 de ani a ieșit cu 850 de euro. Dacă eu stau în Italia cu 850 de euro, pensie, să mai plătesc chirie sau rată 400 de euro, pe ce să fac cu 400 de euro? Să mănânc ce? Să plătesc lumină de unde? Să vă dați seama, o asigurare la mașină, că la 67 de ani când ies la pensie, nu e că stau decât în scaun și nu mai plec nicăieri. Mai am și eu mașină, mai mă și eu la piață, mai am și eu la cumpărături, mai mă plimb și eu, mai vizitez, mai vreau să-mi ajut și eu copilul. Și cu 800 de euro ce să faci? Așa măcar cât e de mică pensia, să zicem, 800, 1000, cât o mai fi pe timpul ăla. Dacă nu mai e nimic de plătit în spate, rată, chirie, etc., trăiești cât de cât cu 800 de 1000, nu? Cam asta e ideea. Deci apartamentul nu vrem să vindem pentru că era foarte ușor. Dacă vroiam să vindem apartamentul, era mult mai ușor și mai rapid se întâmpla treaba, pentru că puneam apartamentul în vânzare. Noi deja cam jumătate l-am achitat, o sumă de 30-40 de mii afară ce mai avem de dat la bancă ne rămânea din apartament, plus banii care aveam noi strânși, atunci puteam să ne luăm o casă de 100 și ceva de mii până într-o 150 de mii, că aveam bani de avans, de acte, de toate alea. Dar nici nu vrem să ne aruncăm așa mult, pentru că suma mare, adică costul unei case de 100 și ceva de mii, duce și la mai mulți ani de rate, duce și la o rată mai mare lunară, duce și la o dobândă mai mare, duce la costuri mai multe în general. Și de-aia nu vrem să ne aruncăm așa tare și plus că suntem 3 persoane. Dacă la o adică la pensie Izabela, să zicem că rămâne cu apartamentul, noi ne mutăm la acea casă care o să o cumpărăm. Sperăm că reușim până la urmă. Și atunci ea rămâne aici. Va fi viața și ei mai ușoară, că nu va mai avea de plătit rate, chirie și așa mai departe. Iar noi să zicem că ne mutăm în partea cealaltă, dacă reușim să cumpărăm tot așa mai liniștiți. Și cam asta e ideea, cam asta este planul nostru. Pentru asta vrem. Nu neapărat că vrem noi să fim, vezi Doamne, nu știu ce bogați, să avem 2 case sau nici de cum nu mergem cu gândul să o cumpărăm o altă casă, noi să trăim aici și pe cealaltă să o închiriem sau să ne mutăm acolo și apartamentul să-l închiriem. Nu facem așa ceva. Pentru că o casă deja închiriată după, nu știu, 7, 8, 10 ani de zile cu chiriași în ea, din nou ai bani de băgat după și așa mai departe. Mari bani nu scoți rata, să zicem așa. Dar deocamdată noi, la suma care o căutăm și la rata care vrem să o facem, să zicem că ne permitem să le ducem pe amândouă înainte. Tocmai de-aia nu ne aruncăm la sume exagerate și încă nu avem posibilitatea, să zicem, să mă bag să cumpăr o casă de 150.000 de euro, pentru că ca să cumperi o casă de 150.000 de euro, cum e cazul la noi, la a doua casă, care taxele sunt mai mari, ar trebui să cheltuim undeva la 50.000 de euro. Ca să înțelegeți, nu, mai bine, deci 50-60.000 de euro, ca să înțelegeți voi. Deci când cumperi a doua casă aici în Italia,
de în valoare de 150, cheltuielile tale sunt undeva la 50-60 de mii. Pentru că trebuie să ai 20% avans din casă, trebuie să plătești 9% taxe, din 150 de mii sunt 13.000 de euro, plus 20% 30 sunt deja 40 și ceva de mii. După care notar, agenție și ce cheltuieli mai sunt, că nu le mai am toate în cap acum. Deci, cheltuielile cu cumpărarea unei case în funcție de valoare ei. Mă refer când cumperi a doua casă. Prima, cheltuielile sunt mai mici la prima casă, dar pentru prima casă sunt deja videouri pe canal pentru cei care nu ați văzut video. Am vorbit prea mult deja. Mai departe, Ionuț Nicolaese, succes pentru Izabela la examen. Mulțumim frumos. Raluca J, te rog, spune cât la sută se plătește taxe pentru patrimoniu. Dacă te referi la impozit, nu? Că asta cred că înțeleg, taxe pentru patrimoniu. Impozit la casă, pentru prima casă în Italia nu se plătește impozit. Toată viața nu plătești impozit pentru prima casă. La a doua, deja de la a doua casă, cum o să fie, să zicem, la noi cazul, la a doua casă o să plătim impozit și impozitul se plătește în funcție de valoarea cadastrală a casei. Adică, de exemplu, casa în agenția de intrate aici în Italia are o valoare cadastrală. Adică eu pot să o cumpăr cu 20.000 de euro, dar în agenția de intrate poate să aibă o valoare de 50.000 de euro. Și impozitul se plătește în funcție de valoarea cadastrală. Ce valoare are în agenția de intrate în primărie, este nu știu cât la sută din acea sumă, calculul încă nu știu nici eu, dar se plătește în funcție de acea valoare cadastrală. Să vă dau un exemplu, la casa care ați văzut-o prima, care trebuia să... n-am reușit să o luăm, noi o plăteam 50.000 de euro, dar valoarea cadastrală era de 80.000 de euro în agenția de intrate. Pentru că poate oamenii între timp au mai făcut lucrări, au mai renovat ceva la casă, la așa, și atunci alea te duci și le declari și îți cresc valoarea cadastrală. Iar noi plăteam impozit în funcție de acei bani, de 80.000. Iar noi casa o plăteam cu 50.000. Poți să-i scazi valoarea, numai să aduci un evaluator și să-ți o reevalueze cu agenția de intrate, dar e dificil. Dar oricum, impozitul se plătește în funcție de valoarea cadastrală, nu în funcție de cât ai plătit tot tu. Pe piața privată, să zic așa, se plătește cât valorează ea la stat. În agenția de intrate înseamnă fiscul la noi, statul care îți ia taxele, în funcție de valoarea de acolo plătești impozitul la o casă. Angela, succes Izabelei, mulțumim, sănătate soției, mulțumim, sănătate și vouă tuturor vă dorim. Mai departe, sănătate și mamei, mulțumim. Maria Fota, la noi în Timișoara a plouat la ora dimineața cu găleata. Acum e o căldură de amețești. Da, și la noi aici, după atâtea ploi și atâta timp urât, s-a schimbat. Acum a trecut la căldură, dar este o căldură așa, parcă nu ai oxigen în atmosferă, nu este aer, nu poți să respiri cum trebuie. John Mayer, cum se comportă vecinii italieni în general? Vecinii italieni în general, cum să zic, am mai vorbit de multe ori și prin multe live-uri de chestia asta și prin vloguri. Aici se împarte, așa ca să zic, în două categorii. Oameni rasiști și oameni mai puțin rasiști. Dar, în general, cam toți au o chestie în ei, au o răceală, nu sunt ca... Nu putem să-i comparăm cu țările nordice, ca și rasism, dar totuși găsești aici un strop de rasism. Nu putem să-i comparăm ca și noi, ca și români. Noi suntem foarte calzi, foarte primitori, foarte zâmbăreți, foarte... În schimb, ei nu sunt așa, sunt un pic mai reținuți așa. Poate și din cauza celor întâmplate în trecut cu străini, cu români, cu fel și fel de nații, dar oricum sunt reci față de noi. Nu sunt ca nemții, nu sunt ca elvețienii, ca, ce să zic eu, olandezii, dar găsesc și aici un pic de răceală în comportamentul lor. Sunt care
nici nu te salută sau te salută doar în scârbă de dragul de a te saluta ca și vecin. Dar în general, ca să zic eu așa cum îi numesc eu, sunt cam lingușitori așa, adică nu lingușitori, prefăcuți. În față îți vorbesc ni, na, na, na și după care el tot stranier te consideră și așa mai departe. Nu ai, ca să zic eu, nu poți să legi cu ei o prietenie strânsă sau ca și vecin, doar decât ciao, ciao, buongiorno, buongiorno și nu te întinzi cu ei. Sunt rari oamenii italieni care te întinzi cu ei. În general, cei care s-au căsătorit cu românce sau italieni, cei care s-au căsătorit cu români și ușor, ușor au văzut despre ce este vorba și s-au schimbat, să zicem, ca mentalitate. Dar, în mare parte, reci, nu sunt ca noi. Cam așa îi definesc eu, cel puțin, din punctul meu de vedere. Poate alți oameni îi văd pâinea lui Dumnezeu sau îi văd nu știu cum. V-am zis chestia asta pentru că mulți oameni spun nu, că Italia nu e așa, că nu sunt rasiști, că nu. Când vii ca turist, Italia se vede într-un fel. Când trăiești aici, se vede în altfel Italia, pentru că vezi toate dedesubturile, tot cum se comportă. Vezi omul și când l-ai supărat și când nu l-ai supărat. Ca turist e normal că toată lumea zâmbește ca să te atragă, nu? Să rămâi la el în țară, să cheltui banii, e ceva normal. Conie, vă salut! Vă salutăm și noi. 10 și 36 până la 11 stăm. Care apucă să mai intre să ne salutăm reciproc. După care o să ieșim pentru că ne pregătim și noi un pic să ieșim afară și să filmăm, cum am spus, un vlog pentru miercuri, dacă reușim. Că încercăm să ținem și noi ritmul, să nu mai... sau de o ambulanță. Încercăm să ținem ritmul, să nu mai facem pauze, dar mai sunt situații în care se întâmplă. Miruna Pădureanu, despre sistemul sanitar ce ne pot spune? Am făcut, este un video, este vlog pe canal despre sistemul sanitar. Sunt păreri contra și pro. Din punctul meu de vedere, prin ce am trecut eu, am trecut printr-o situație cu Alina la început, o mică intervenție, o mică operație, prin anul 2018, după care acum de când cu mama, pentru cei care sunteți mai vechi pe canal, știți despre ce este vorba și dacă vedeți vlogul, căutați, o să înțelegeți mai multe acolo. Din punctul meu de vedere, în comparație cu România, eu nu pot să compar cu Anglia, nu pot să compar cu Germania, nu pot să compar cu Franța, pentru că nu știu și n-am avut de-a face. Dar, în comparație Italia-România, pot să-mi dau cu părerea și din punctul meu de vedere, prin ce am trecut, pot să zic că sunt mulțumit. Nu super mulțumit, dar pot să zic că sunt mulțumit. Cu toate că ești asigurat, toate analizele care le faci, le plătești, nu ești scutit de nimic, doar că, să zic așa, ai mici reduceri și prețurile sunt mai reduse decât în România. Ce să zic eu, mă refer la nivel de salariu. Că dacă stai să le compari, poate sunt egale, dar comparativ cu salariul din România și salariul din Italia, prețurile mi se par mai mici aici. Pentru un tomograf, adică dacă îl faci la spital, este undeva de 35 de euro, 40 de euro, bineînțeles, aștepți perioada, o lună de zile la câte programează. Dacă îl faci la privat, undeva la 70-80 de euro, un tomograf, o ecografie, 50 de euro, 35 de euro, prețurile variază, asta spun la privat. La stat, cred că este undeva la 25 de euro o ecografie, vorbim pentru Italia, unde un salariu este de, să zicem, cel mai mic salariu la o badantă de 1200-1300, nu? Vorbim de cei cu acte. Iar în România cel mai mic salariu e să lucrează și pe cât 5-600 de euro, nu? Deci, din punctul meu de vedere, eu zic că sunt mulțumit. Nu super mulțumit, dar mulțumit pot să zic că sunt. Sunt spitale vechi, dar
cât de cât curate, cel puțin în zona noastră unde am fost noi, în partea Piacenței, Castel San Giovanni, în partea Parmei, la Parma, Fidența, orașele care sunt aici lângă noi, orașul nostru, Fiorențola, care avem și noi spital și mai facem vizite în el aici, sunt curate, sunt vechi, sunt cât de cât renovate, dar curate. Acum, ce ori mai fi prin sud, ce ori mai fi prin alte orașe mai aruncate, nu știu să vă spun, dar eu vă spun ce în zona noastră sunt mulțumit. Nu super mulțumit, dar mulțumit. Cristian Bălăceanu, să trăiești, domn profesor, să trăiești și tu. Nu sunt eu profesor. Nu știu de unde mă faci profesor, dar în fine. Mulțumesc de apelativ. Așa. Mai departe, nu mai avem niciun mesaj. Ce să vă mai spun eu ca să vă mai țin aici lângă mine așa? Vă dau ca o veste, să zic așa, o noutate. După 6 ani de zile, în această vară avem plănuit să mergem în România. Mergem acasă în luna lui august, am vrea să mergem, de pe la jumatea lunii august spre sfârșit. Am vrea să mergem pentru 2 săptămâni. Așa că nu știu cât o să mergem prin vacanțe pe aici până în august. Poate să mergem așa la mare cu weekendul, să zicem, dar mai mult de atâta nu, pentru că ținem să mergem în România în august, pentru că au trecut 6 ani. Cristian Bălăceanu, așa m-am obișnuit, nicio problemă, glumesc, stai liniștit. Cam ăsta este planul de vacanță. Vrem să stăm 2 săptămâni, mai mult, am vrea să stăm mai mult, dar nu se poate, pentru că Alina nu poate să-și ia mai mult de 2 săptămâni concediu. Eu să zicem că aș reuși la 3 săptămâni legate așa în șir să-mi iau concediu, dar Alina mai mult de 2 săptămâni nu poate și atunci ne mulțumim și cu atât. După 6 ani mergem în România și noi. Dar nu am mai fost, cum am mai spus, datorită faptului că a fost COVID-ul, cei 2 ani de restricții, trebuia să te vaccinezi, noi nu eram vaccinați și n-am putut călători, după care următorul an a venit mama aici în vară, iar în 2022 decembrie, când se termina anul, au venit cu mama și cu bunica, după care a început povestea care sunteți mai vechi, o știți. S-a întâmplat cu spitalul, cu mama, cu problemele și atunci a rămas aici și n-am mai avut la ce merge în România. Și nici nu ne mai permitea timpul, pentru că noi la vizite mergem de cel puțin 6 ori pe lună, mergem la spital cu ea. Și ne aranjăm așa cum putem, eu cu Cosmin, din când în când și Alina. Și așa mai departe. Dar anul ăsta mergem în vacanță în România. Se pare că lumea chiar este la votare, până la urmă 24 de persoane. Încheiem aici, ne vedem cu un alt live, nu știu, poate peste o lună de zile, poate, dacă nu direct din România, când o să mergem, pentru că Cristian Bălăceanu, domn profesor, ați văzut ce inundații sunt în sudul Germaniei? Da, am văzut, au fost și la noi în zona aici, acum vreo 3 săptămâni. N-au fost așa de mari ca și în Germania, dar cum este în Germania acum, au fost anul trecut în Italia, în zona Forlì, Cesena, în acele părți către Rimini, acolo, către mare, către Ravenna, partea aia. Dar anul ăsta au fost în zona noastră, în Emilia-Romagna, aici, un pic în Lombardia, dar nu atât de dezastruoase ca și anul trecut, să zicem așa, sau cum sunt acum în Germania. John Nair, care sunt condițiile de pensionare în Italia? Păi, condițiile de pensionare în Italia trebuie să împlinești la momentul de față 65 de ani și trebuie să ai minim 10 ani de muncă, 10 ani de contribute plătite aici. Dar, cum am spus mai devreme, ca să ai o pensie normală, trebuie să ai undeva la, eu știu, 25-30 de ani, să depășești, să primești 1000 de euro de pensie.
Deci să ai 65 de ani de vârstă și un 25-30 de ani de contribute la stat ca să ieși cu o pensie cât de cât ok. Cum am zis colegul, 20 de ani lucrați aici, cu acte și ai ieșit cu 850 de euro. Dacă vrei cu banii ăștia să te duci să trăiești în România, la pensie, e ok. Dar să stai aici în Italia cu 850 de euro și să, în condițiile în care să ai de plată chirie sau rată, nu prea e ok. Pentru că restul îți rămân 400 și ceva de euro și ai lumină, ai gaz, ai apă, ai poate întreținere la bloc, curățenia pe scară, lumina pe scară, nu știu, mașina, asigurări și așa mai departe și nu prea ești la socoteală. Bun. Dragilor, celor care ați fost prezenți, 25 de persoane și cu care am discutat aici cu mare drag, acest scurt live, ca să-i spun așa, vă mulțumesc din suflet celor care ați intrat și celor care nu ați intrat și o să vedeți video-ul după, vă mulțumesc, puneți un like, abonați-vă la canal dacă vă place ceea ce facem, ceea ce vedeți la noi și ne vedem cu mare drag miercuri. Vă urez celor care începeți vacanțe o vară liniștită și noi ne auzim mereu pe parcurs. Până data viitoare, duminică plăcută și vă țup de nu vă vedeți. Ciao!